Astăzi vom face o călătorie în Italia și vom face cele mai simple paste, însă vă voi arăta și câteva trucuri să obțineți un rezultat minunat și vom face paste AOP, Aglio Olio Peperoncino. Haideți să începem! Un lucru foarte important când faceți paste, nu contează neapărat ce gusturi combinați, dacă nu puneți sare în apă și nu pătrundeți sarea direct în pastele astea care sunt deshidratate. Bun? Neapărat sare în apă. Haideți să punem! Pentru această rețetă o să folosim paste de la Barilla și am ales spaghete numărul 7, care se fierb în jur de 11 minute. Pastele deja sunt pe foc, am pus acum o tigaie pe foc și vom tăia repede un ardei iute de nelipsit în Aglio Olio Peperoncino. O să tai așa pe diagonală, pentru că arată mult mai bine. Și dacă doriți să aveți gustul acesta de peperoncino, de ardei iute, dar nu doriți să fie atât de iute, puteți să faceți un mic truc. Să bateți așa cu ardeiul și uitați cum cad semințele din el. Eu o să pun și semințele pentru că îmi place extra iute. Luăm și usturoiul acum. Și voi avea nevoie de 2 căței de usturoi pentru sos și pentru extra usturoi o să mai punem foarte puțin la final, pentru că usturoiul care este în tigaie deja conferă un anumit gust și cel pe care îl punem la final îi dă un pic așa un kick de usturoi neașteptat. Și atunci, cel puțin așa îmi place mie. În tigaia încinsă o să pun ulei de măsline, usturoiul feliat și ardeiul iute. Este foarte important să rămâneți aici lângă tigaie, pentru că usturoiul ăsta te ia prin surprindere și se arde foarte repede și atunci nu mai obținem același gust. Pentru a forma un sos mai cremos, o să ne folosim de amidonul pe care l-au lăsat pastele în timp ce au fiert. Luăm puțin și punem în uleiul nostru încins. Când pastele aproape că au fiert, până când le gustăm, da? Foarte bine. Nu trebuie să fie fierte complet pentru această rețetă ca să le mutăm aici. Trebuie să fie aproape fierte. Le voi lua de aici, le voi pune în sos și le voi mai trage un pic în tigaie. Și se vor găti perfect. Și cum vă spuneam, pentru extra gust de usturoi, o să punem un cățel zdrobit și tocat foarte, foarte fin acum la final de rețetă. Unii preferă pătrunjelul în această rețetă, eu sunt fan busuioc. Sunt gata pastele și vreau să vă arăt cât de mișto au ieșit și ce cremozitate au, deși n-am folosit parmezan, nici unt. S-a creat aici, datorită faptului că am pus amidonul acela, apa în care au fiert pastele, s-a făcut un sos foarte, foarte fain. Ia să mai punem niște ardei iute deasupra. Ok. Și au așa o iuteală foarte plăcută. Să nu aveți impresia că dacă e așa mult ardei iute că o să vă ia gura foc. Nu, este super plăcut gustul. O să mai pun niște ulei de măsline. Și pentru Luciu și pentru gust. Și nelipsitul busuioc. Poate niște extra ardei și piper. Paste simple AOP, mega simple și vă promit super gustoase. Pastele sunt gata și nu am cum să mă abțin, miros atât de bine, trebuie să le și gust. Mie îmi place de regulă mâncarea picantă, dar asta nu este foarte picantă, chiar dacă avem aici atâta ardei iute și încă ardei iute uscat și piper. Vă promit, neapărat trebuie să încercați rețeta. Ați văzut cât de simplă e. Apă, glumesc. Îmi place mâncarea picantă.